Rugăciune rară, specială către Domnul Iisus Hristos pentru fericirea și bunăstarea ta și a copiilor tăi. Are puteri mari, spune-o din toată inima ta. Doamne Iisuse Hristoase, fie mila ta asupra copiilor mei, numele. Păzește-i pe ei sub acoperământul tău. Ocrotește-i de toată pofta vicleană, depărtează de la ei pe tot vrăjmașul și potrivnicul. Deschide-le urechile și ochii inimii, dăruiește umilință și smerenie inimilor lor. Doamne, cu toții suntem zidirea ta, îndură-te de copiii mei, numele, și întoarce-i la pocăință. Mântuiește-i, Doamne, și miluiește-i pe copiii mei, numele, și luminează-le mintea cu lumina înțelegerii Evangheliei tale. Povățuiește-i în calea poruncilor tale și învață-i, Mântuitorule, să facă voia ta, că tu ești Dumnezeul nostru și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului